Bun, la un nou clip. Astăzi suntem pe noua serie Einstein. M-am gândit acum la nume și vreau să-i pun numele Einstein. Și o să facem revenit. Ok, guys, am făcut unelte de lemn, adică nu am făcut rost de lemn, unelte. Așa, și pentru că totul vom avea noi nevoie de cobblestone, ce-ar fi dacă ne-am apucat direct de căsuță? Pentru că da, va fi una în munte. Dar nu va fi una basic în munte. Va fi una grandioasă. Ok, am nevoie de iron. Da, lupișorilor, și videoclipul următor vă va șoca. Probabil că toți ați uitat chestia, dar vă zic, o să vă placă mult. Foarte mult. Da, și clipurile cu geometrii se vor îmbunătăți. Ok, revenim. Eu, guys, am găsit ceva ce e de bine pentru casa mea. Dar nu pentru mine, Dumnezeu. Știți ceva? În momentul acesta voi căuta acea mină blestemată, într-un fel sau altul. E de bine că am găsit chestia. Mă voi da pe creativ, să nu vă aud că ziceți ceva. Mă voi duce jos. Voi lua itemele care sunt pe aici pe undeva. Da, am voie să-mi iau poțiuni. Asta nu e bine pentru casa mea. Dar e bine pentru mine. Ok, până atunci haideți să construim materiale. Nu eu să facem casa azi. Revenim când găsim ceva. Eu o să mai culeg după. Guys, am găsit și eu niște iron. Ironel cu capuchel. Col. Asta o să fie problema pe toate lumile mele. Cât minez eu nu am coal. De ce nu am coal, bro? De ce pe nicio lume nu am coal? Adică am dat foarte puțin. E un eveniment rar să găsesc eu coal pe lume. Ok, chestiile astea o să avem toate nevoie de ele. O să vedeți pe de ce. Oricum. Guys. Țucate, tata, să vezi ce vine să te mai târziu. Ok, revenim. Cold. Aia sunt două fleci. Guys, minați niște aer aici și dintr-o dată mare râoan. Știi ceva? Bro, be like. Pleacă de aici tu și voi. Ce? Asta nu a avut sens. Tu și voi. A avut puțin. Ăștia ce sunt? Pești antici, pești axoloțel. Pești tipici sau cum să mai tropicali.
Guys. Bă, da, asta e lexotare. Deci aveam nevoie de mama pentru lift. Ok, revenim. Ok, guys, și aici vom avea noi intrarea în casă. Am spart vreo 3 pickaxe-uri de cabel în mina aia. Nu pe aia și pe cabel stoc, că a trebuit să acopăr pe acolo, dar a fost ok. Așa, după care aici vor veni ușile și aici va începe casa. Hai, reveni cu conturul. Ok, guys, cam așa este conturul, adică eu nu știu dacă v-ați prins, dar vreau să fac un fel de cheve, așa, mai așa. Oricum o să fie foarte tare și episodul următor o să fie cel mai tare videoclip. Adică la momentul actual, nu știu, sper să facem și vizionări la el. Hai, revenim. Ok, guys, am spart 2 pickaxe-uri de iron și puțin 3 sferturi din asta și uitați cum arată acum. Am o să mă apuc eu să fac mai multe design-uri cu chestiile astea, cu bam, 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 nebunii, dar pe acestea le facem împreună cu voi. Aici, așa, oricum nu e asta tot, adică o să mai fie mult. Adică asta e decât camera principală din casă. Adică o nimica toată. Adică o să am camera de ferme automate, camera de... cum se numește? Camera de... cum se numește mai aia? Camera care o să se vadă 100% că e făcută de cineva. Oricum, chestii de-astea nebunii. Oricum, sper să apreciați seria. Așa, așa. Fac aici. Pe care aici fac la fel. Ca să înțelegeți, eu acum sunt a doua zi, e filmam aseară și mi s-a... adică mi se descărcase și telefonul și a trebuit să mă bag la somn. Și astăzi m-am apucat să-l termin. Pentru că, na, de ce nu? Așa. Și așa arată asta momentan, până acum. Așa, aici să țin trela în ochi. Așa. Așa, gata. Doar una am zis. Așa, guys, și... da, am pus texturi aici, am mai pus din materiale. Oh, dar stai, că asta nu e tot ce vreau eu să fac. Mai țineți minte când am luat astea?
O să facem ceva foarte frumos cu ele. Unde sunt alea? O să facem stalactite. Parcă așa se numeau stalactite. Și. Ok. Am revenit. O să mă să fac rost de materiale și pentru camera 100% pentru că avem timp. Și revin. Nu ne ocupăm mai de mobilă în episodul următor de această serie. Ok, guys, am ajuns. Și vom pune doar materialele. Astea nu le facem momentan și nu prea puțin asta. Mă duc să fac rost de materiale. Iar. Ok, guys, am revenit cu mai multe materiale pe care le vom pune bine aici. Hai că mobilăm azi. Mă duc să fac rost de materiale pentru mobilat. Ok, guys, am făcut rost de astea. Bineînțeles că am uitat să fac rost de pat. Poți să mergi și patul pe creativ? Ok, thanks. Ok, guys, așa. Deci, mai dăm pe survival. Vrem porțiunea noastră, așa. După care venim aici, goare poță. Nu, să fac un piston. Ok, guys, deci... Ok, acum am făcut rost de asta, e să vedeți ce fac. Deci așa. Punem un butoi de ăsta aici, două. Punem un pat peste. Luăm un furnace. Punem pistonul. Luăm leverul. Și dar de ce nu merge? De ce jocul răuț? De asta-i. Mai am de la? Da, mai am foarte bine. Așa. Tu vină aici. Unde ăsta aici. Și unde ăsta aici și să vedem. Da, nu merge. Ok, pe atunci vom... Ele că la un topor. Așa. Așa. Unde ăsta? Aici două de ăsta. Aici un de ăsta. Mă duc să mai fac jos de câteva găleți de apă. Ok, și prin apă vreau să zic lavă.
Așa. Ok, deci. Gata. Jezu. Și unde e că trebuie să pun tablou? Uite, chiar aici. Așa. Și perfect. Ok, păi haideți să facem poză pentru thumbnail. Ok, pe noi ne auzim și ne revedem data viitoare și pa, pa!